Unde? Că nu te văd. A, uite, gata, te văd și am și iarăși pornit episodul pentru asta, e a doua oară. Acum, hai! De unde mi-ai achii tu? Nu vezi chestia aia neagră în mână? Da? Așa, apeși click dreapta de aia, îți ales kit. Așa. LOL, ce ne faci așa? Nu Hai jos, mă rog, hai. De fapt nu e jos. Hai să ne bătem. Păi știai că trebuie să te duci jos ca să te poți bate. Aaaa! S-a iut unul, buf! L-am omorât pe unul, ceea ce știu foarte bine. Băi, dar tot e porci. Mă dă în porcul tău. Ui, uite, bă! Ui, cât e, de la câte blocuri dă, ia uite. Ha, ha, mori. Mă atac, băi! Nu, mor, nu! Nu! Îi dau repede viață, mi-am dat niște viață. Vezi că ăștia sunt pyro și dă foarte bine la tine. E o fată! Hai după fetiță! Hai fetiță, coconiță, trâlâlâhă! Nu te bag, ce damage dă! Au! Hai în apă, hai în apă. Eu nu mai am. Breaking 3, LOL. Eh, Asta dă flame. de ce mereu ca... Au! În fine, acum unde mergem? Nu știu. Hai să mai căutăm niște oameni. Bă, s-a spawnat unul fix în spatele tău. Sau a venit. Ia uite-l, bă. L-am omorât eu pentru tine. Și acum hai să mai căutăm niște copilași aici care să ne dea... Bă, vino un pic. Vino un Ce? pic. Sare aici, jos. De ce? Știam eu o chestie. Aha, vino. Am intrat. Ha, uite, vezi? Eu aici, jos. Sau, bă, e negru. Hai, e o chestie care doar ți-am arătat, o să o vezi dacă e așa, nu știu ce vrea să facă. Băi, hai, urcă sus. Hai pe unde mergem? Au! De ce dai mine? Nu știu. Deci? Hai! Pe undeva, pe unde vino după mine. Hai să batem play. Pe aici. Vezi că aici sunt cei mai mulți playeri. Uite. Pe... Păi ei! Au, ce m-a nimerit! Au, băi, ce are, bă, de ăla de trage atât de bine? Uite-l, bă, ce hacker! Ulu! Oh my god, ai văzut cu cât te trăgea ăla? Da. Wow, ce... Deci ăla cred că e cel mai hack care se poate avea ever. LOL. Dacă vreți, cei care se uită la acest videoclip, să-l raportați sau să-l dați report. Bă, tu pe unde ești? Ia, eu sunt aici. Unde? La spawn? LOL, nu mai pot să mă mișc. Uite. Ce? De ce stai așa? Tu vezi cum merg? Pentru că ții shift-ul. Și când alerg nu pot. De ce? Poate pentru că ții click dreapta apăsat. Wow, ce... Uaaaa! Ia măi, eu am fost prieten cu ăsta odată care mă bat eu acum cu el. Uite, sau cred, aba nu. Uite, bă, dar de ce toată lumea s-a băgat fix în fața mea? Ăla, de ce fugi așa ușor cu ăsta de diamond? Știu. Eu mă joc pyro. Unde ești? Bă, unde te-ai dus?
Bă, Mamă, pus hack-ul. iarăși te-a omorât ăla. Eu te aștept aici, la spate. Ia-te și tu. În fine, gata, sunt fix în spatele tău. Spyro ca mine. Ce faci? Hai, pe jos. Banamaș. Banamaș. Bă, n-am ea. Hai, mă, care se pune cu noi. Echipă super supremă. Banamaș. Hai mă pe aici. Mă, cândelu. Stai, mă sună cineva pe Skype. Chide. I-am închis. Vrei filmarea? Nu e oprită, dar cineva tot îmi zice ceva pe Skype. Dacă vrei îl bag și pe ăsta în confă. Când Vrei? filmezi? Ce? Când filmezi? Da, încă mai e filmarea pornită, dar se aude zgomotul. Stați un pic. Îl bag și pe ăsta Bagă. Câți ani are? tot la fel ca mine. Oh my god. Gata, dar se aude zgomot. Alo, Da. Stai, mai suntem. morți. Bă, Ce? unde ești? Eu am murit. Bravo. Am mai descărcat un Assassin's Creed, nici ăsta, o prostie și după aia mai este parcă nu. Ce Assassin's Creed ți-ai luat? Sunt în spatele lui unu. Puf, puf, i-am dat foc. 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 Puf, m-au omorât. Unde ești? Eu sunt la fântâna aia, știi? Ce fântână? Hai mă, de-am intrat noi în ea. A. Stai că vin eu acum. Să nu te sperii de mine. Nu mai văd nimic pe unde. Aha! Băi, au! Ups! Ce faci, bă? Ce-am zis să nu te sperii de mine? Și tu ce faci? Bă, cine Au. să găsești un Assassin's Creed? Bă, te omor! Taci! Bă, Bă, vine unul! Bă, vine unul! au. Bă, nu mai da! Au, n-am dat eu. Au, cine dă mine? Au, am rămas cu o singură inimă. Cu o singură inimă. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Au, m-au omorât. Ești tot acolo? Sau te-au omorât? Nu stau acolo, că m-am omorât. Eu te aștept la spawn. Hai, păi. Aha, gata, te văd. Hai, băi, alegeți odată. Ce vrei, bă? Alegeți kit-ul. Ninja! Bravo. Te faci invizibil cu aia. Eu. Bravo, invisibility. Uite un alt Ninjago. Ui, aha, Ninjago. Au. Au, de ce dă tatăl mine? Aoleu, bă, ajutor! De ce dă toată lumea numai pe unul, adică doar pe mine?
Ia uite. Bă, eu sunt. A. Dacă e altcineva. Mamă, ce dă ăla, eu fug. Bă, mor. Au, nu! Băi, băiatule, bă. Ia uite-l, bă, ce știe ăla PvP. Ha, ța! Warning, do not enter this game. Your friendly team is on. Invisibilitate! Vin după tine, bine. Nu merge. Vin după tine. Ce e? Au! Hai să-l luăm pe ăla prin spate. Când ăla ne-a omorât atunci. Care trage după mine. Ha. Ce am dat-o la băiat? Bă, băiat. Warning, do not enter this game. Ce a fost acolo? Nu știu. Stai, bă, ca să închid ușa. Au revenit. Bă. Tu ești ăla de acolo, care ai murit. Eu n-am murit. Atunci. LOL, am sărit la spam. What? Aștept la spawn. Te aștept să mori. Am murit. Bravo. Ce că bravo. Nie. Așteaptă-mă și pe mine, băi. Haba. Au! Ups. Ce-ai făcut, bă? Ce-ai făcut, bobiță? Mă duc în gaurică. La pândă. Salut! Mă duc. Salut! Cine vine? Cine e ăsta? E altcineva, bă! A venit încă unul, mâncați așa! Au! Băi, mâncați așa! Tu ai urcat sus? Bă! Tu ai urcat sus? Mă întorc. Ce bara tata la... Fugi! Du-te repede pe aici. Fugi cât poți. Fugi asta. Intrare secretă. Uite. Nu dați toată lumea mine! Mișcă-te, mă! Bă! Cum ai zis tu că te cheamă? Pe mine? Carlo. Păi vino la spawn. Gata, te văd. Eu stau a făcut. De ce? Mă întorc. Ce? Dă-mi
Și mie tort. A fost oameni. Când? Ieri. A mea a fost acum o lună. Într-o duminică. Ca să zic. Bravo. Iam ce bun a fost tortul. Vrei și tu? Da. Păi nu mai am. Băi, de ce nu mi-ai eu? Bă! Au. Bă, Deci, tu da. dai mine, mă? Băi, eu n-am dat în tine. Tu speed. Bă, eu Gur. Bă, nu mai da. Da, tu ești, mă. Da. Au. O scriu ceva în chat. Ce? Ieri a fost da. Oprește. Ce să opresc? Mergi acum, nu? Ce? Mergi acum. Băi, nu te aud. Bă, filmezi? Da. Uite că scriu în chat. Vezi? A. Stai. Deci sper că v-a plăcut acest episod. Băi, care de mine? Bă, păi... Au. Sper că v-a plăcut acest episod. Dați să butonul de like. Noi ne jucăm aici. Si, pa, pa.